Doresc Cosmin și pentru azi vom face un nou episod. Voi continua cu acest castel, voi face acoperișul și ați vede cât am filmat, 10 secunde și da, apăsați butonul de like, că sunt și un micuț și mă sprijină și hai să continuăm. Deci, tavanul îl facem cu ăsta și am nevoie de glas, uite, ăsta. Și voi începe apa vreo la foc, am început focul, nu contează cum îl pun. Mă enervează că nu pune, că nu pune bine. Aici la apă voi pune așa, să-mi cadă. Poc, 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 poc. Hai să facem apă. Nu. Poi faccio un'occhia. În sfârșit o să dorm cât am filmat 3 minute. Se aude foarte tare și n-am ce face, că se aude televizorul și trebuie să dau mai încet, că mă enervează. Gata, mă zic. Dacă nu vă place videoclipul meu, paste voi, familia voastră, dacă m-a ajutat să am vrut și eu să dau bani. Scuze că am vrut să așa, dar m-am enervat de la televizorul ăsta. Nu. Hai să facem și aici tot un ăsta. Creeper! De ce a dispărut asta? Hai facem apoi, da. Avem. Nu avem.
punem mapa, și tine, s-a umplut. Să văd cum trebuie la ce pe aici, pe la, cred că o să termin textul, ha? În episodul ăsta. Cum a ieșit? Nu știu cum să zic, dar... Ce să mai spun? Mai eu mă plictisesc încă să fac video pentru voi. Cred că o să fac și live, show. Cei care mă cunosc voi fi acolo. Nu, poți trece astea? Da, poți. Nu. Am pus două. Pardon. Chiar nu știu ce să spun cât am făcut. 9 minute. Care duce timpul ăsta? Dorm, hai să termin și aici, dacă tot... Nu știu, m-a făcut, dar în film.
Așa. Chiar pune de formă. Deci e ieșit altceva și acolo altceva. Am filmat 30 minute. Eu voi pune. Eu să o voi tresc aici. Și tot mai văd. Aici nu ieși cum trebuie. Mai repede că se încheie videoul. Eu voi închide aici. Voi continua eu. Off camera. Mai ieși bine. Și cam atâta. Pa, pa.